Astăzi o să facem o inimioară ca aceasta. Pentru a face vom avea nevoie de o mini Andreea, un suport Rainbow Loom și gumițe. Eu astăzi o să fac roșie. Să începem. Luăm un elastic roșu și îl punem așa. Mai luăm unul roșu și îl punem în cealaltă parte la fel. Bun, după aia luăm două roșii și le punem așa. Mai luăm două elastice și le punem, stați un pic, așa. După aia luăm două iarăși și le punem așa. Mai luăm două elastice și le punem așa. După aia luăm iarăși două elastice și le punem așa. După aia luăm iarăși două elastice și le punem așa. După aia luăm două elastice și le punem așa. Uitați. Așa. Mai luăm două și le punem așa. După aia luăm iarăși două elastice și le vom pune aici, în mijloc. Stați un pic. Așa, aici, în mijloc. După aia luăm mini Andreaua și un elastic roșu sau culoarea inimioarei și facem două noduri ca să fie ca nopt. Și îl punem aici, unde e cel mai sus. Și coborâm. După aia, stați un pic. Așa. După aia, luăm un singur elastic și îl puneți așa. Aici. După aia mai luăm un singur elastic și îl punem mai jos. Acum, pe elasticul pe care l-am pus acum mai jos, prindem cu croșeta și îl punem aici, doar pe primul. Să fie cât un triunghi. Acum, am terminat cu toată aranjarea, trebuie doar să pregătim. Deci, fiți atenți. Elasticul ăsta pe care... Stați un pic. Mi-a scăpat. Stați un pic. Stați. Așa. Elasticul ăsta care e aici învârtit, îl ținem, îl dăm așa cu mini Andreaua. Așa, stați. Și îl ținem cu degetul. Și vom prinde elasticele din față pe care le-am pus așa. Să fie așa. După aia luăm și prindem următoarele două. Așa. După aia mai luăm și le prindem. Stați un pic. Așa. Și îl ducem și prindem. Uitați. Acum băgăm pe aici și scoatem. Stați așa. Astea două elastice băgăm pe aici și le scoatem. Facem același lucru. Stați. Dăm la o parte astea, celelalte elastice și îl prindem. Uitați. Și procedăm la fel în partea cealaltă. Dăm celelalte elastice la o parte și le prindem pe astea. Și scoatem. Facem același lucru, doar că mai în față. Stați. Așa. Uitați. Acum băgăm pe aici, prin mijloc și trebuie să prindem elasticele astea. Și stați. Le dăm pe astea la o parte și le
prindem pe astea. Stați. Așa. Și le ducem aici. Uitați. După aia băgăm iarăși și luăm astea două. Uitați. Și acum trebuie să mai scoatem astea două elastice și să le ducem înapoi. Și am scos elasticul ăsta, da? Și îl ducem, stați un pic, aici. Și coborâm aici, mai jos. După aia prindem și facem la fel în partea cealaltă. Stați. Stați un pic. Uitați, acum facem un nod. Luăm partea asta și o dăm aici și vom trage așa de elasticul ăsta, dar nu prea tare ca să nu se rupă. Facem același lucru în partea cealaltă. Și tragem. Bun, acum trebuie să le dăm jos. Dăm jos prima dată de aici, după aia dăm jos de aici, dăm jos de aici, dăm jos de aici, nu uităm să dăm jos. Hopa. Și din mijloc, stați un pic, că mi-a sărit aici suportul. Nu nimica, imediat o să-l scoatem. Acum, când am ajuns, stați un pic, când am ajuns să scoatem aici, le punem pe astea pe mini Andreea și după aia le scoatem și pe astea. Și după aia le scoatem și pe astea și le dăm jos după aia de pe mini Andreea. Stați un pic că scot. Cam stați. Desfăcut, dar nu nimica. Stați. Să iau elasticul. Stați un pic, că nu era bine prins nodul. Și să trec. Așa. Acum, în caz că nu vreți să fie, cum se cheamă, elasticele astea așa, nu-i nimica. Băgăm pe aici, prin mijloc, mini Andreaua și îl prindem și îl ducem înapoi în spate. Aici. După aia, stați, așa. Băgăm prin aceeași gaură, doar că eu, stați un pic, asta era o gaură greșită. Băgați printr-un mijloc mai sus, cred că v-ați prins voi. Stați un pic. Băgăm prin mijloc, pe aici, și prindem elasticul și îl trecem pe aici, pe dinăuntru. Stați că mi-a scăpat, nu-i nimic. Tot scapă. Pa. Cred că v-ați prins voi. Stați că trebuie să pun puțin. Bun, și după aia trebuie să piti și celălalt. Și atâta. Pa!